salutăm, dragii noștri! Noi suntem Abi și Tami și astăzi vă luăm cu noi într-o nouă poveste culinară în bucătăria noastră. Cei care au responsabilitatea de a pregăti hrana în familiile lor vor înțelege perfect frământarea mea. Ce să fac de mâncare ca să nu am ofturoși la masă? Când îi întreb pe ai mei copii ce vor să le fac de mâncare, iar vrea în fiecare zi, dacă se poate, aproape la fiecare masă, pizza! Bineînțeles că nu se poate, însă când le fac pizza, este liniște perfectă la masă. De-a lungul timpului am încercat o mulțime de rețete, care mai aproape de rețetele maestrilor pizzeri italieni. Nu am pretenția că este o pizza ca la mama ei, însă pentru copiii mei este o pizza ca la mama acasă. Astăzi vă vom arăta cum pregătim noi pizza noastră preferată în două variante. Preferata mea vegetariană și preferata Tamarei cu ton. Hai, mami, la treabă, că sunt nerăbdătoare. Ok. Pentru această rețetă folosim 400 g făină albă, 70 g făină neagră, 270 ml apă caldă, 15 g zahăr sau miere, 25 g drojdie proaspătă, 30 ml ulei de măsline și 2 lingurițe de sare. Pentru sos am folosit 4 roșii proaspete, 2 linguri ulei de măsline, oregano, sare și piper după gust. Iar pentru topping 140 g ton bucăți, 50 g porumb, o pătrime ceapă rondele, 50 g măsline și 250 de g mozzarella. Iar pentru cea vegetariană, 70 g ardei roșu, 50 g porumb, 70 de g roșii sherry, 90 de g ciuperci felii, 50 g măsline, o pătrime ceapă și 250 g mozzarella. Să ne apucăm de aluat. În vasul unui robot, în cazul nostru Thermomix, adăugăm apa caldă și acum începem să cântărim făina. Eu vreau. Avem nevoie de făină albă, din aceasta pentru pizza de la Dobrogea. Avem făină din aceasta neagră de grâu, de la Băneasa. Sarea. Adăugăm și sarea. Zahărul. Ce mult! Și acum, haideți să le spunem și lor, noi folosim această drojdie, secretul bunicii. Ea pe spate deja este imprimată din 10 în 10 grame. Iar noi folosim jumătate de cubulețe, adică 25 de grame. Și foarte ușor putem să porționăm. După ce am adăugat drojdia, adăugăm uleiul. Am folosit ulei de măsline extra virgin. Eu, așa, și închidem aici la frământat. Hai, apasă, frământare, selectezi aici 2 minute, selectezi acolo și rotești. uite, Odată. Acest aluat se poate frământa foarte ușor și cu mâna, în cazul în care nu aveți un robot. Adăugați ingredientele într-un bol, ingredientele uscate, apoi apa caldă și începeți și frământați. Și gata coca noastră pentru pizza. Așa. Așa, vom pune puțină făină în bol. Ok, și punem coca în bol. O vom acoperi cu un prosopel și o vom lăsa la dospit timp de o oră. O oră. Spor la lucru. Și acum noi preferăm să facem sosul noi, proaspăt, din roșii proaspete. Le curățăm de coajă și le tocăm apoi foarte mărunt, fără miez și fără zeamă. Da? Le curățăm de coajă.
Uite așa. Uite așa. Știu. Hai că ți le curăță mami și tu le toci. Știu și eu. Bine? Și le fac eu, mami. Le curăț eu de coajă, da? Am curățat-o destul de bine. Hai. Deci, Le-am tăiat pe jumătate, apoi încă o dată și scoatem de aici miezul, da? îl mănânc eu. Nu știu acum. Da? Iar noi tocăm numai partea aceasta foarte, foarte mărunt. Oh, bravo! Bravo, domnișoară, bravo! Foarte bine, te pricepi excelent! Știu eu cine mă ajută pe mine în bucătărie. Și acum cu ele la foc. Punem puțin ulei, aproximativ o lingură așa. Atât. Adăugăm roșiile. Și sare. Da, mami, tu nu vii aici lângă mine? Nu, mami, de ce să vin lângă tine? Nu te descurci fără mami? Gata! Ce fain arată și ce bine miroase! Bineînțeles că puteți folosi și roșii din conservă, dacă nu aveți roșii proaspete la îndemână. Însă nouă ne place că e mai aromat, mai plin de prospețime așa. Și acum îl asezonăm puțin, cu oregano și cu piper, că sare deja i-am pus. Nu? Da? Uite aici. Nu, eu amestec Gata, tu amesteci, mă iertați. și piper. Și piper. Și Amesteci bine, amestecăm. bine, Stai puțin. ca să se vadă. Și e gata sosul de roșii. Pe care îl lăsăm la răcit. La sosul acesta mai merge și puțin usturoi, dacă vă place. Haideți să vedeți cât a crescut. Uitați ce frumoasă e. Punem puțină făină pe blatul de lucru. Cât mai egal, da? Asta va fi cu ton. Ok. Uite, și o faci așa, doar atât. Da? După care începem să o întindem. Începem cu cea cu ton ca să fie gata cât mai repede. Și eu o întind pentru că e cu ton și e a mea. E numai a mea. Nu uitați că acest aluat se poate modela și întinde foarte bine și cu ulei în loc de făină. Eu! Hai, și ia și întinde așa. Așa? Așa, așa. Băgând mâna sub el, știi? Ungem o tavă cu diametrul de 30 de centimetri cu puțin ulei de măsline. Gata? Hai, mă ajuți? O vom Unge cu sos 2 linguri. aproximativ 2 linguri și ungem peste tot aluatul. Avem deja cuptorul preîncălzit la maxim la 250 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos și precoacem pentru 5 minute. 5. 5 minute. Da? Hai. După care revenim. Haide, că nu te arzi, nu te arzi. După care revenim să punem restul pe deasupra. Între timp, tocăm câteva crenguțe de busuioc. Ia uite ce Yummy! fain arată. Mamă, S-a ce și bine umflat. arată. Bun. Ok, o să punem tonul. Așa vă place vouă cu ton. Acum punem porumbul.
Punem ceapa, o împărțim pe jumate. Și măsline. Măsline. Iar eu vin cu mozzarella. Și pe aici, și pe aici. Gata. Da. Ia și tu o parte. Ia și tu o parte, iubita. Și acum la cuptor pentru alte 10 minute. Sau până se rumenește frumos. Și acum ne ocupăm de următoarea. Gata. Cum arată? Bine arată? Gata. Bun. Și acum punem restul. Haideți acum să vă spunem ce a ieșit. Este super pufoasă, arată foarte bine. Cu adevărat este foarte bună. Trebuie să încercați pentru că este super aromată și super bună. Busuiocul, oregano și sosul de roșii fac mult la această rețetă, așa că încercați să nu le omiteți. Pizza are farmecul ei, chiar dacă la prima vedere nu este decât o pâine plată ornată deasupra cu tot felul de ingrediente, însă gustul, savoarea și mirosul ei apetisant o aduc mai mereu în topul preferințelor. Sperăm că v-a plăcut și această rețetă și veți da un mare like! Știți că cel mai bun mod de a susține acest canal este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul pentru notificare. Pe noi ne ajută foarte mult! Distribuiți de asemenea pe Facebook acest video prietenilor voștri care credeți că le-ar plăcea această rețetă. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Fără ambalaj. Fără ambalaj, bineînțeles, și fără să dai pe jos. O să încet. Hai, mami. În timpul ăsta putem să ne ocupăm de sosul de roșii. Exact asta facem. Am ghicit? Da. Da. Stai puțin că nu vrei. E încăpățânată roșia asta. Da, e foarte încăpățânată. Tu ești șef, Tamara? Da. Master chef. Cuca. Eu ți-am zis că s-a umflat. Fain arată! Nu! Hai. Deci. Wow! Wow!